Bine v-am găsit, dragi prieteni! Azi vă invit la o feliuță de prăjitură cu cremă de vanilie și spumă de nes, arătoasă și cu gust delicios. O preparăm împreună. Să începem! Pentru primul blat am spart în cuva mixerului 2 ouă care, cântărite fără coajă, au 120 de grame. Poate vă întrebați de ce contează gramajul ouălor. Pentru că acesta determină și cantitatea necesară de zahăr și făină. La 120 de grame vom avea nevoie de 60 de grame de zahăr și 60 de grame de făină. La 100 de grame de ou necesar va fi 50 de grame de zahăr și 50 de grame de făină. În timp ce aparatul mixează, adaug și 60 de grame de zahăr și 2 linguri de apă. Apa o putem înlocui cu ulei sau un topit și răcit. Lăsăm compoziția să se mixeze până aproape și-a triplat volumul, s-a deschis la culoare într-un galben pal și are o textură aerată. Pun deoparte mixerul și adaug 60 de grame de făină cernută în prealabil, după care amestec manual cu ajutorul unei spatule cu mișcări fine până când întreaga făină s-a omogenizat fără urmă de cocoloașe în compoziția de ouă. Am tapetat tava cu foaie de copt, tord, uniformizez și nivelez compoziția cu o spatulă, după care o introduc la cuptorul preîncins la 180 de grade Celsius pentru circa un sfert de oră. Verific dacă e copt înfigând o scopitoare în blat. Dacă scopitoarea iasă curată, este gata. Dacă nu, vom mai introduce tava la cuptor pentru încă 5 minute. După aceeași rețetă și aceleași indicații, preparăm o a doua foaie de pandișpan. Bineînțeles, le puteți prepara din start într-un singur blat din 4 ouă pe care să-l feriați apoi pe orizontală, dar mie mi se pare mai ușor și mai estetic să fac din start 2 blaturi mai subțiri. Cât timp cele 2 foi de pandișpan se răcoresc, mă apuc de preparat crema de vanilie, pentru care separ 3 ouă în 2 boluri, peste gălbenușuri adaug 130 de grame de zahăr și amestec cu mixerul până când zahărul se topește în compoziție, iar aceasta se aerează, iar culoarea se deschide într-un galben pal. Am adăugat și 2 linguri de amidon sau 4 linguri de făină la alegere, amestecăm. Turnăm în fir subțire 400 de ml de lapte fierbinte, mixând continuu. Dacă laptele e fierbinte, asta va mai scuti din timpul necesar gătirii pe foc a cremei. Adaug și vanilia, torn totul într-o cratiță cu fundul gros și o pun pe aragaz pe foc. Există 2 mari riscuri când gătim o cremă de vanilie. Dacă focul e prea tare, riscăm să o ardem la bază. Dacă focul e prea mic, se vor forma cocoloașe în compoziția de cremă. Această a doua problemă e ușor de rezolvat dacă mixăm crema energic, așa că potrivesc focul mic, mă înarmesc cu multă răbdare și cu un tel în formă de pară amestec continuu în cremă până când aceasta se îngroașă. Un bun indicator vizual al momentului când aceasta se întâmplă este faptul că spuma de deasupra compoziției de ouă începe să dispară. Crema noastră de vanilie s-a îngroșat, dar o vom mai găti pe foc câteva minute. Asta pentru că dacă am adăugat făină, aceasta mai are nevoie de câteva minute pentru a se găti. În cazul amidonului, trebuie gătit încă pentru câteva minute după ce s-a îngroșat, pentru că amiloza care a ajutat la îngroșarea compoziției e distrusă de o enzimă din gălbenușuri numită amilază. Dacă se va întâmpla acest lucru, crema va deveni, spre nefericirea noastră, lichidă. Prin expunere la căldură mare pentru încă câteva minute, amilaza e distrusă, iar consistența cremei va rămâne stabilă. Crema noastră este gata, am lăsat-o să se răcorească puțin, am acoperit cu o folie alimentară suprafața cremei pentru a nu se forma o pușghiță deasupra și am lăsat să se răcească până a doua zi. Am pregătit și 180 de grame de unt pentru a evita să se taie amestecul. Atât untul cât și crema e bine să fie la aceeași temperatură. Cel mai simplu e să lăsăm amândouă compozițiile o jumătate de oră la temperatura camerei. Cu o spatulă amestec untul până capătă o textură maleabilă, după care adaug câte o lingură de cremă, amestecând bine, până când se omogenizează înainte de a o adăuga pe următoarea. După ce am terminat de omogenizat untul cu crema, am luat mixerul și am amestecat până compoziția cremei devine spumoasă. Am întins această cremă pe una dintre cele 2 foi de pandișpan, nivelez cu grijă
și așez deasupra a doua foaie, acopăr hermetic tava și pun la rece până mă ocup cu prepararea spumei de nes, pe care o prepar ca pe zia italiană. Într-o creticioară pun la topit 3 linguri de zahăr, am adăugat și circa 40 de ml de apă. Cu un termometru cu sondă măsor temperatura zahărului din oală. Mă interesează momentul când acesta atinge 118-120 de grade Celsius, moment la care știu că siropul de zahăr este gata. Dacă nu aveți termometru, acea temperatură este indicată de bulele mari care apar la fierbere la suprafața siropului. Tot procesul durează circa 5-7 minute și e important să avem siropul de zahăr și spuma de albușuri gata cam în același timp. Așa că în timp ce sunt cu un ochi pe siropul de zahăr care se pregătește pe aragaz, pregătesc și un bol metalic în care pun 3 albușuri. Sunt cele 3 albușuri rămase de la crema de vanilie. Am început să mixez albușurile până când spuma formată începe să păstreze vag urmele paletelor. La acel moment adaug și 50 de grame de zahăr, mixând în continuare până spuma devine vățoasă. E foarte important ca la acest moment să avem gata și siropul de zahăr, pe care îl torn în fir subțire peste spumă. Cât puteți, feriți-vă să vărsați sirop pe palete sau pe marginea bolului metalic. La contact cu metalul acestora, zahărul topit se va cristaliza. Mixăm continuu tot timpul cât turnăm siropul fierbinte și vom continua să o facem și după până când băzeaua se răcește. La final vom avea nu doar o spumă fermă și lucioasă, ci și pasteurizată, adică albușurile nu mai sunt crude, ci se pasteurizează la contact cu căldura zahărului topit. La acest moment adaug și o linguriță de nes pe care o mixez până se topește în spumă. Iată și produsul final, o spumă lucioasă, aerată și fermă pe care o întind uniform peste prăjitura noastră. Acoper totul cu o folie înainte de a băga la rece pentru minim 12 ore, timp în care aromele și texturile se prietenesc între ele. Și încă un sfat, pentru felii cât mai curat tăiate, ștergeți și înmuiați cuțitul în apă caldă înainte de fiecare tăiere. Trebuie să vă spun că ce vedeți în prezentare sunt prăjituri la a 4-a zi după preparare. De fapt, chiar ultimele felii m-am lăsat pe tânjală pe perioada Paștilor și m-am trezit că e posibil să nu mai am ce prezenta ca produs final. În imagini, spuma s-a lăsat chiar puțin, dar în primele 2 zile s-a ținut minunat. Familia mea a fost încântată de această prăjiturică și a savurat-o cu mare plăcere. Și mie mi-a plăcut tare mult, așa că nu ezit nici eu să o recomand cu mare drag. Like și share dacă vă place și vouă cum arată. Vă aștept la comentarii cu impresii, să-mi spui și ce prăjituri ai mai încercat, ți-au plăcut și le recomanzi. Sunt mereu dornică să încerc o rețetă nouă. Mă bucur că am prăjiturit azi din nou împreună. O zi rodnică și minunată îți doresc în continuare. Bye bye!